Salut! Suntem pe 29 mai și am zis că o să revin cu un videoclip despre evoluția puilor. Să vă arăt dacă este profitabil sau nu, am zis. Da? Hai să vedem. Deci au aproximativ 2 luni, cam așa. 2 luni fără cam 10 zile. 2 luni fără 10 zile. Bun, asta închid ușa. Ei arată cam așa. În 2 luni și 3 săptămâni. Au aproximativ, nu știu, cam, să zic așa, o medie, nu știu, pe la 1,8 kg, cam 2 kg, mai degrabă. Frumușei de altfel, foarte frumușei și foarte cuminți. Ce faci mai acolo, mănânci? Mănânci, bravo, mă, să fie de bine. Ei mănâncă și de acolo. Așa, bun, ia să fac eu un video întâi. Uite, nu mai am apă în palul ăsta. Vin să le pun apă. Și cam așa arată. Sunt mulți. Da. Barosani, vii mai aici, barosani, până la mine? Ia vino cu cigresane. Tu vii la, până la mine? Nu te speriam. Rasa asta de pui este foarte blândă. Ăștia mai agresivi așa sunt. Ăștia când dau cu ciuc. Așa. Carnea este bună. Am testat un pic. Trebuie să recunosc. E bine. Ca și cost am zis ca să fac un video înainte de sacrificare. Cam în 10 zile vin al pui, asta dacă nu mai vine vreo nouă gripă. Cu toate că, cum ni s-a comunicat, domnule, de fapt n-am înțeles noi bine și toți aia care și-au omorât pui mici, de fapt a fost o neînțelegere a legilor, adică n-a explicat nimeni, dar ei nu au înțeles săracii, pentru că ei trebuiau să-și dea seama singuri că ei nu trebuiau să oprească incubatoarele sau să nu și omoare pui. Și bineînțeles că dacă nu și-au dat seama singuri, chiar dacă cei care se ocupă de astfel de afaceri, probabil au țipat ceva. Dom'le, că nu putem să ne facem pănișori, adică că nu putem să mai creștem, ce facem, oamenii la fel, dar cum noi toți care am țipat, că și eu am întrebat de unde ne cumpăr pui, dom'le, ce se întâmplă, mai putem să mai cumpărăm? Nu, dom'le, e blocat o lună și după 3 săptămâni, timp în care voia toată lumea despre tema asta, de fapt, ne-a explicat un reprezentant al organului, la organ mă refer la stat, avem un stat cu mulți oameni, majoritatea, specialiști, mulți specialiști, și ne-a comunicat tuturor că de fapt noi am înțeles greșit ceea ce ei ne-au comunicat și nu e vina lor că oamenii și-au omorât pui și și-au oprit clocitoarele. Ce înseamnă asta? Înseamnă că toți cei care se ocupă cu creșterea de pui au parte de zero despăgubiri, cel mai probabil. Mă gândesc că cam asta ar fi definiția. Dacă era un ordin de stat, domne, sacrificați pui, puteau să ceară despăgubiri.
cum nu a fost, se pare, așa au zis ei, că nu, domnule, vi s-a părut. Cum vi s-a părut, cel mai probabil toți cei care se ocupă de creșterea puilor nu vor fi remunerați pentru pierderile lor. Bine, era de înțeles. Așa, să trecem peste. Cu privire la creșterea puilor, o să am zis în video ăsta să prezint puii, ce înseamnă puii și ce înseamnă ca și cost. E o zi mai călduroasă, majoritatea sunt pe somn, le place să-și facă tot felul de gropi și sape. Ce faci? Hai, vi să te iau și eu în brațe? Oh, hai vino la mine, ia, hai vino. Așa, ce înseamnă asta? În ca și cost, pe scurt, costul este următor. Eu i-am cumpărat pe toți, deci n-am pus la clocitoare. Probabil dacă intenționam să la clocitoare nu este greu, doar că este și un cost, adică să crești 100 de pui, să scoți 100 de pui, îți trebuie aproximativ 150 de ouă. Eu am dat pe toți pui ăștia, să zic, până în 350 de ron. Da? E, păi să la clocitoare ar însemna, în primul rând, să bagi 150 de ouă, 150 de lei deja. Asta înseamnă că mai rămân 200 de ron. Din 200 de ron, trebuie să mai pui și curentul și, nu știu, incubatoarelor, clocitoarele care pentru să scoți 100 de pui într-o serie nu e chiar ușor. Nu e nici greu, dar nu e chiar... Bine, după nebunia asta cu gripa nebună, sincer, posibil anul să îi fac singur la clocitoare, adică nu e bine să depinzi de unii oameni care nu se pricep, niște specialiști. Nu e bine să depinzi de specialiști. Specialiștii, cine a crescut la țară, probabil știe că și înainte să apară la noi în țară gripa aviară, existau ani sau pui, perioade în care pui și găinile mureau. Culme, da? Se întâmpla și înainte. Și asta e, se îngropau, se trecea la pierderi, nu era ceva... Era ceva o normalitate, adică nu... Apoi a apărut gripa nebună. Bine, a apărut acum vreo câțiva ani, când erau oamenii cu măști, cu costume, ca la COVID. Culme. Și... dar n-aveau de aia, mă, cum îi zice, de-i transportau ei, cum îi zice, mă, la aia, mă, lizieră, cum îi spune, nu lizieră, nu mai știu, cum, în fine, nu mai aveau, cum era la COVID și transportau oamenii și îi băgau în locul ăla prea frumos, de-i scoteau din casă. La pui n-aveau, la pui le dau doar foc. Bă, băieți, voi tușiți ceva? Ziceți. Ziceți dacă e ceva. A? Ceva se aude? Ia fum. Nu vrea să fac. Așa. Deci la pui nu aveau, doar că ne-au comunicat că nu e bine și că e nasol. Și acum s-a paralizat toată piața pentru ceva care se întâmplă în Mureș. Ca să vă faceți griji, să vă faceți o idee, eu sunt la maxim 2 km de Bulgaria. Deci mai multe griji îmi fac dacă se întâmplă ceva în Bulgaria, decât dacă se întâmplă în Mureș. Nu știu, zic și eu. Acum, probabil s-au studiat lucrurile astea, experții lucrează în continuu și sunt plătiți chiar bine din banii noștri. Pentru a ne oferi aceste expertize și cunoștințele astea față de care nu am putea trăi noi, oamenii. Eu, sincer, noaptea stau și citesc ce mai zic experții. Sunt sigur că toată lumea face același lucru. Ca și cost. Da, deci au costat 350 de ron prima dată achiziția. După care, în prima lună, costul mâncării
a fost aproximativ 200 de ron. În a doua lună, costul mâncării a fost aproximativ 300 de ron. Nu, mai degrabă 400. Deci, da, 400. 400, cam s-a dublat în fiecare lună. Și următoarea lună, a treia lună, adică aceasta, costul mâncării lor mă va duce aproximativ 800 de lei. Ceea ce înseamnă pe mâncarea lor, bine, mâncare mă refer la tot, la calciu, la tot ce le dau. Vedeți, nu, la mine nu o să vedeți un pui care merge o loc sau să aibă probleme. Nu există așa ceva. În general, să știți că puii care nu se deplasează sau au probleme în deplasare, ori au fost forțați prea timpuriu, adică s-a dat o cantitate prea mare de proteină din start și apoi s-a trecut la o, la o alimentație bio. Am văzut că se mai practică asta, gen 2 luni proteină puternic și apoi o lună curățare, să spun așa. Da? Dar nu există curățare, ești ceea ce mănânci, cum se spune. Dacă ai mâncat non-stop proteină și alte chestii, nu știu, lucruri benefice, poți să te curești o lună, să faci o curățare, dar nu cred că are așa mare efect. Eu prefer să fac nutriția lor, practic sunt un nutriționist pentru puii mei, nutriția lor să fie crescătoare, să spun așa, da? Deci nu să fie ceva, să fie o grăbire a procesului normal. Nu-i grăbim, îi lăsăm în pace. Îi lăsăm în pace și știu foarte bine cum să mănânce și să crească. Deci, cum am spus, per total costul pentru 100 de pui, ca și pierdere, să știți că n-am avut. Am avut 3 pierderi, dar asta s-a întâmplat din vina noastră. Mai exact, când i-am scos afară, nu i-am împărțit și ei fiind foarte mulți, 100 de pui, vă dați seama, costă și ceva, s-au omorât prin călcare. Da, sunt precum mici oițe, trebuiau nevoie și de cioban. Având în vedere că n-au cloșcă, nu are cine să-i învețe. Și dacă nu ne-a dus capul destul de mult, am neglijat lucrul ăsta. În rest, pierderi nu, n-a fost niciunul să moară. Nici nu tușesc, săraci, ia tușesc, nu. Nu tușesc, zic că e fără grip, așa zic ei. Foarte mulțumit, place foarte mult rasa asta, pentru că este foarte liniștită. Și, în general, rasa de pui care o ai predominantă, dictează cum se manifestă majoritatea. Adică dacă aveam majoritatea cei mai gri așa, sunt un pic mai agresivi. Dacă aș fi avut majoritatea gri, era o problemă. Atunci probabil se mai băteau, se mai... Na. Așa, cei maro, așa sunt foarte, foarte liniștiți. Da, deci practic pentru 100 de pui am investit aproximativ 2000 de ron. Da. Dacă merită sau nu, trebuie să-și pună fiecare o întrebare. Eu zic că merită, dar acum na, nu sunt eu într-adevăr o sumă, dar na, nu e chiar o sumă mică. I-am încercat, am mai avut niște tăieri cu vârfurile, să spun așa, cei care au crescut mai mari și... vreau să zic că carnea este super. Ia vine, mă, frumos. Și sunt pui foarte, foarte frumoși. Chiar frumoși ei. Vine, mă, frumosule, încoa. Vin cu-a? Zi, mă, cocoșel. Da, da, foarte,
foarte, foarte ok. Nu? Ți-e frică? Hai mă, că nu te mănânc. Și... foarte mulțumit de cum a ieșit. Eu zic că se merită. Din punctul meu de vedere, un astfel de pui ar trebui să fie ca un cost așa, aproximativ 40 de ron, chiar 50, ca să pui și munca ta. Deci cam 50 de ron ar trebui să fie costul lui. Ceea ce înseamnă că tu ai investit 20 de lei și ai scos 50, adică nu e rău. Nu e rău deloc. Nu e rău deloc și eu zic că merită. Aha, acum vă las pe fiecare să vă gândiți. Vreau să vă mulțumesc în primul rând tuturor celor care au privit videoclipurile mele. Videoclipul cu pui, da, mă refer. Chiar dacă le-a plăcut sau nu, ideea mea. Chiar dacă le-a plăcut sau nu, vreau să le mulțumesc că și-au pierdut din timpul lor să urmărească videoclipul. Bineînțeles, mulțumesc primentar celor care au dat like sau, nu știu, dat un comentariu sau dat subscribe. Dar, în primul rând, vreau să mulțumesc tuturor celor care au privit. Chiar dacă le-a plăcut sau nu și au pierdut din timpul lor și pentru acest lucru vreau să le mulțumesc. Da, acum vreau să mai zic ceva pentru că, nu știu, am mai prezentat prietenilor ce am făcut și se pare că e o neînțelegere sau, nu știu, poate a fost o neînțelegere din partea lor. Eu sunt un tată, da? Să spunem, un cap de familie. Am ajuns, nu sunt bătrân, sunt în floarea vârstei, se spune așa. Sunt de, am 36 de ani. La 36 de ani, eu vreau să știu că știu cine sunt și cu bune și cu rele. Din păcate am explicat mai multe lucruri, că am înțeles că nu ar trebui să discut despre lucruri care necăjesc pe alții, nu știu, politică, COVID, nu știu, habar n-am, proști, deștepți, nu știu, astfel de lucruri, pentru că aduce multă ură. Eu am altă părere despre asta și eu cred că am o vârstă în care, indiferent ce spun cei din jur sau ceilalți, pot să îmi fac singur o idee despre ce e mai bine sau nu pentru mine și familia mea. Eu vreau să le mulțumesc tuturor în aceeași, în egală măsură, celor care au dat like sau nu știu, nu le-a plăcut sau au dat dislike videoclipul lor, pentru că și-au, nu știu, s-au interesat să apese un buton. De ce țin, au apăsat. Dom'le, mi-a plăcut, nu mi-a plăcut, în fine. Și pentru acest lucru vreau să mulțumesc tuturor. Eu spun aceste lucruri pentru că nici eu nu sunt o persoană interesată de politică, de COVID, de, nu știu, alte bălării. Din păcate, în ultimul an m-a făcut să mă intereseze aceste aspecte, faptul că am fost închis în casă, adică chiar m-a făcut să mă intereseze. Și să nu credeți că sunt eu mare curajos, pentru că stați liniștiți, anul trecut în martie sau nu mai știu, ca tot românul am umplut porbagajul conserve. Nu e nu mi-e rușine să spun lucrul ăsta. Dar ulterior, trecând prin boală, eu știu, văzând ceea ce se întâmplă cu ceea ce se întâmplă și făcând o analiză, am înțeles că nu e chiar așa, lumea chiar așa sumbră cum ne este prezentată, să spun. Dar n-am pretenții, din câte am văzut
cei din presă, nu știu, televiziune, presă, scrisă, în fine, sunt cam degeaba, nu știu de ce am mai, sau mai, bine, probabil că sunt, fac și ei un ban, cum se zice, dar ziariști sau jurnaliști, cu siguranță nu sunt, indiferent de nume, avem foarte puțini, ca în orice domeniu, dar în domeniul ăsta, sincer, dacă fiul mi-a zis odată că domnule că el vrea să facă milițian, na, polițist, eu nu prea pot să zic că am așa cu ochi buni milițieni, dar zic, bă, tată, dacă vrei, cum să nu? Dacă o să-mi zică vreodată că vrea să facă jurnalist sau ziarist sau eu știu, om în televiziune, zic, tată, te rog frumos, mai bine pune mâna și învață niște manele, nu știu, orice vrei tu, cântăresc de petrecere, habar n-am, mai dați meserii, dar orice, mai puțin om în televiziune sau jurnalist, pentru că ceea ce se întâmplă acolo este peste puterea mea de imaginație și ar trebui să le fie rușine despre nici măcar neadevărul, nu știu. Normal, tu ar trebui ca și om să te uiți la 4-5 posturi de televiziune, probabil, la 4-5 posturi de televiziune, ca să vezi realitatea. Deci ca să vezi realitatea, ar trebui să te uiți la 4-5 posturi de televiziune simultan. Păi oamenii mai au și treabă, adică noi mai muncim, mai facem și noi alte chestii. Mă gândesc că nu avem tot timp să ne uităm non-stop la 5 posturi. Eu nu am timp, prefer să fac altceva decât să mă uit la 5 posturi simultan, ca să aflu eu ceea ce se întâmplă în lume. Dar acum, na, fiecare, dacă vă sunteți mulțumiți de ceea ce faceți, bravo, vă doresc succes, dar vă rog frumos, mai bine vă reprofilați părerea mea. Da, eu vreau să cred că, sincer, personal, vreau să cred că avem doar presă plătită și nu avem presă atât de slab. Deci eu vreau să cred că nu putem să fim atât de incapabili. Asta e opinia mea, fiecare opinia lui, n-am nimic cu nimeni, dar nu se poate să bagi teroare într-un popor și după aia să aștepți ceva de la el bun, nu știu. Ați băgat teroare în părinții noștri, în oameni mai în vârstă, nu știu dacă știți, dar unii sunt mai credul, pentru că au încredere în oameni. Au trăit alte vremuri și au încredere, vor să aibă, nu e un lucru rău să ai încredere în oameni. Este un lucru foarte, foarte ok. Dacă tu ești un om de încredere, să speri și la celălalt de lângă tine să fie la fel. Un om bun. Un om care îți vrea binele. Voi v-ați bătut joc de aici și oameni, din păcate. Dar să știți că și ei, toți acești oameni, au și ei copii, au și ei nepoți. Mă, știi cum e cu bătaia asta de joc. Poți să-ți bagi joc un pic. Dar până la urmă, oamenii nu sunt așa blonzi și așa bătuți în cap pe cât îi credeți voi. Ceea ce se întâmplă, nu știu, în țara noastră în ultimii 30 de ani, cum ne explică toată țara, domnule, și toți, domnule, că noi aducem bunăstare, zic, bă, băieți, zic, bravo! Noi nu mai avem locuri de muncă, dar bine, și aici nu mă refer doar la tineri, toată lumea, nu mai are nimeni locuri de muncă, dar mulțumim că ne aduceți bunăstare. E un lucru extraordinar să avem bunăstarea asta. Oamenii au înțeles și știu cu cine discută. Voi sunteți niște specialiști în habarnism. Da, da, toți. Din păcate, asta e adevărul. Noi vrem să stăm în țară, dar noi, ca și popor, suntem mult peste ceea ce sunteți voi.
voi sunteți zero. Noi suntem mult mai mult. Și vreau să zic un singur lucru înainte de încheiere. Am văzut că, domne, e o problemă în ziua de azi, că, domne, că românul nu e ascultător, că nu știu cum, că, domne, că noi nu suntem, că nu știți voi, că noi suntem conservatori, că suntem vai de steaua noastră, că suntem... În fine, un singur vreau să zic. Românii sunt mult mai muncitori, mult mai muncitori față de alte popoare. Și mult mai iubitori de libertate față de alte popoare. Și aici mă refer la următoarele lucruri. În primul rând, românii sunt mult mai muncitori față de spanioli, italieni, englezi, nu știu, alte popoare latine. Puteți să spuneți că nu este așa, cei care ați fost în afară, da? Nu mă refer la german, că ia-s peste noi. Asta e ce vrei. Trebuie să mai vedem și noi lungul nasului. Da? Dar suntem mult mai muncitori față de alte popoare. Da? Românii nu au rasism în țară. Nu au rasism. Avem multe, că vă că se insistă în ultimul timp cu rasismul. Cu... Zic, bă, băieți, băgați-vă mințile în cap. Sunteți în România, bă, aici. Noi suntem de sute de ani un popor cosmopolit, adică avem toate națiile, avem maghiari, greci, italieni, nu știu, sârbi, sași, secui, țigani, adică chiar suntem multe popoare. Și ne-am câștigat libertatea, ce să crezi, împreună, adică nu a fost unul înainte sclav și după aia a devenit rege sau invers. Da? Deci toți ne-am câștigat libertatea și drepturile împreună. Deci noi nu avem, că ne certăm între noi, partea a doua, ne certăm indiferent de specie, stați liniștiți și ne jignim. Experți la jigniri suntem și pe bună dreptate, suntem un popor latin, trebuie să ne acceptăm și cu bune și cu rele. Eu sunt mare iubitor. În ultimul an m-am gândit foarte mult să plec, dar nu din cauza românilor. Asta a fost unul din motivul pentru care am ales să rămân în țara mea. Cum suntem? Mereu mi-am spus, domnule, că mi-aș dori să muncesc ca un neamț, să trăiesc ca un român. Deci nu văd o problemă cu asta. Cei care au o problemă își imaginează. Da? Bun. Da, deci cam așa arată. Nu am spus, nu sunt pierderi. Și cam asta e. O să vin la următoarea serie.